Salutare și bine v-am găsit la primul nostru video. Eu sunt alături de Andrei și vom face o lume de survival pe o tabletă. Bun, să începem. Numea vom numi Darius și Andrei. Survival, create new world. Așa. Destul de bine pentru început. Zi bă și tu ceva, Andrei, că am uitat să spun. Salutare lume. Așa, să vadă lumea că ești viu. Aolea. Hai să luăm prima oară. Vom face o casă, apoi vom merge la meat. Ieși. Adică stai că am nevoie de carne. Ups. Scuzați-mă. Am apăsat în greșeală. Bun. Stai să mă așez un pic mai bine. Așa. Mă zici tu ceva, Andrei? Da, nu mai trește. Deci, scuzați-ne pentru că nu prea știm să vorbim, dar suntem la început și o să ne obișnuim noi. Așa. După aia căutăm o peșteră. După ce strâng lemnul ăsta, că mie mi se lasă să strâng, sau nu. Facem o sabie și tăiem lemne. Și ce facem, Andrei? Prima oară mergem într-o peșteră sau? E prima dată ar trebui să-ți faci un Pat? pat, înțelegi, după aia un topor pentru lemn, tăiat. Așa. Pentru început ar trebui să-ți începi casa. Deci chiar așa stai. Mai stăm un pic. Da, deci episodul ăsta nu o să dureze destul de mult, aproximativ 10 minute cel mult. Dar în fine o să să filmăm mai mult de acum încolo. Uite, oaie. Oaie! Scuzați-ne că o să vorbim mai încet așa, dar suntem ca răciți. Așa. Mai trebuie încă 2 bucăți de lemn. Și nu mai văd doi. Hai să căutăm o peșteră, poate găsim și un sat. Poți prima dată într-un acop. Imediat, stai să găsesc niște oi. Wow. Mă uitam de prea mulți copaci, dar aici nu mai e deloc. Na, să duce bateria. Dă-te încolo de găină. Ți-am salvat viața. Cred că am găsit o peșteră. Am găsit fier. Hai să facem târnăcop. Da, deci noi suntem mai noi așa pe Minecraft, deci nu ne ziceți ceva că suntem mai praf. Mai ales Andrei, eu mai știu ceva. Să luăm fierul ăsta.
Da, cred că noaptea asta locuim în peșteră. O bucată. Wow. Ia găsim niște coale. Fac. Ok. Deci peștera asta e... Căutăm niște cărbune pentru torțe. Păi știu, da. Uite că l-am văzut. Problema e să nu pic acolo. Faci niște trepte să cobori pe ele. Da, deci că o să facem mai încolo. O să jucăm Walls, nu știu sigur. Survival Games. O să facem team. Dar, da. Uite că am văzut și fiara. Da, locuiesc în peșteră deocamdată. Că e... Au, fuck. Am auzit scheleți. Scuzați de înjurătură. Așa. Da. Nu știu dacă e chiar bine sonorul, dar în fine o să vorbesc eu mai tare. Iar am pățit asta, scuzați-mă, e de la... Stau într-o poziție rea. Așa. Scuzați-mă pentru asta. Fier. Schelet. Fuck, s-a blocat comenzii. Ar trebui să te grăbești că vin și păienjenii. Imediat, stai să iau aer. Gata. Hai să ne batem. Să-mi fac o nu mai am crafting table. Deci mă voi bate cu asta. Bă, ce peșteră. Lavă? What? Da. Mă întorc. Încearcă să cauți o ieșire. Asta fac. Mă întorc. Du-te în față. Întoarce-te și du-te în față. Nu, că nu mai e ieșire. Asta e singura intrare, cred. Stați un pic. Da. Vreau să fac niște trepte, da. Sigur se va nota până și noi de aici. Pune cuburi de piatră și cațărete pe ele. Blocuri, mă, se spune mai nou. Mi se duce vocea. Nu e singurul. Hai odată. Nu din nou. Grave. Uite cu asta ne urcăm. Scuzați, am fost răgușit. Am strunut asta, scuzați-mă. Scuzați-mă, am strănutat de nou. Sănătate. Mersi, Andrei. Și mă mai face și Andrei să mă râd un pic. Hai mă, odată. Să facem noapte. Fac. Vă rezolva eu chestia cu comenzile. Da. A trebuit prima dată să-ți faci o casă subterană. Nu știu.
fac? Scuzați-mă. Și dă înjurături și dă. Da. Nervii. Na. Și acum ne vom bate cu zombalai. Bun. Aoleu. Aoleu, fugi, fugi, fugi. Nu ai grijă la viață. Bă, deci nu cred. Urât, frate, urât. Bun, deci cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Și da, o să găsim noi itemele alea off camera. Salut!